Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și azi vin cu o rețetă faină de tot, prăjitură săcuiască. Așa este trecută în caietul de rețete al străbunicii mele Buia și mi-a o să și vedeți pagina respectivă cu caligrafia ei. O rețetă, dacă ea era născută prin 905, rețeta e cred că de prin anii 30, cam așa, 40. Seamănă cu Figaro, seamănă cu prăjitura London Salad, adică feliile londoneze. Are aluat fraged, are nucă, are gem de caise, dar este montată în oglindă, cu totul altfel. Arată senzațional, e o prăjitură demnă de o masă de Crăciun, de Paști sau de alte sărbători și vă invit să vedeți cum am preparat-o. În rețeta de cornulețe minune am început să vă arăt caietele străbunicii mele Buia din Sibiu, care a născut în 1905, și ale bunicii mele, asta de exemplu Gâteau Saint-Honoré, asta e tortul Saint-Honoré cu ecleruri. Pe urmă mai Non Plus Ultra, uite aici, Arlechin, Francis Schnittel și altele. Iar astăzi din caietul ei am ales, uite, lințăr, rotițe și încă o dată Non Plus Ultra, că sunt toate variantele, pogăcele, cornuri coșut. Cornurile coșut chiflis este prăjitura semilună, prăjitura Gerbeau, scrisă corect, Gerbeau. Da? Și mergem peste toate aceste delicioase rețete, lințăr negru, lințăr alb și așa mai departe, sunt 3 limbi, de aici tort Napoleon, pe de se găteau în anii 20, 30, 40, fantastic. Până la prăjitura secuiască, uite aici, eu v-am pus poza asta și pe blog, pe care am făcut-o exact după rețeta de aici. Rețeta străbunicii mele. Și uite și pen noazet, sunt ca niște pricomigdale, niște biluțe care conțin numai albuș, nuci, alune sau migdale și un pic de zahăr. Și pe astea le-am făcut. Dar astăzi rămânem la prăjitura secuiască. Ingredientele pentru prăjitura secuiască: cu aluat fraged, gem și bezea cu nucă. Rețeta străbunicii mele Buia. În primul rând avem ingredientele pentru aluatul fraged. 210 g de făină ușoară, tip 3 nula, adică 3 de 0. 140 de grame de unt la temperatura camerei, neapărat cu 82% grăsime, 70 de grame de zahăr pudră, pe urmă avem un gălbenuș, albușul l-am salvat și îl folosim la umplutură, un praf de sare, bineînțeles, pe urmă mai avem nevoie de un plic de zahăr vanilat, bourbon, și aici am ras coaja unei lămâi întregi, dar jumătate vom pune la aluat și jumătate din coaja rasă va merge la umplutură. Trecem la umplutură. Pentru umplutura prăjiturii săcuiești avem nevoie în primul rând de nucă. E o prăjitură cu nucă, aici am 200 de grame de nucă măcinată. Vedeți că și bucățele mai mari și mai mărunte, cum puteți să faceți, dar e fain dacă e și un pic ceva crocant. 4 ouă întregi plus un albuș, albușul pe care l-am recuperat de la aluatul fraged. Mai avem nevoie de 180 de grame de zahăr tos, da, cristal, peste care am pus deja un plic de zahăr vanilat bourbon, 50 de grame de pesmet simplu, pesmet simplu de pâine pentru șnițele, vedeți să n-aibă adaosuri, să nu fie sărat sau boia sau mai știu eu, un praf de sare vom pune și coaja jumătății rămase de lămâie, pe care am ras-o, jumătate am zis că folosim la blat, jumătate la umplutură. În plus, avem nevoie de 400 de grame de gem acrișor roșu, folosesc eu că prăjitura asta are un design special. Iar aici am un gem de cocăze roșii, adică strugurei, ribizli le zice la Arad, rozinchine la Sibiu, să ia strugurașii care sunt așa mici și cresc în tufe, noi avem în grădină, de asta au fost cumpărat, că n-am chiar atât de mulți în curte, 200 de grame de gem de caise. Și pentru decorul final vom avea nevoie de vreo 50 de grame de ciocolată topită cu care să stropim așa niște șuvițe fine. Să trecem la treabă. Pentru aluatul prăjiturii secuiești, care e un aluat fraged, lucrăm cu mâna într-un castron. Punem făina, un praf bun de sare, pentru că este nevoie, jumătate din coaja rasă de lămâie, am zis că păstrăm și pentru umplutură, cam așa. Bun. Vanilia, zahărul pudră, gălbenușul și untul pe tot. Deci cam așa ceva avem. Și acum cu mâna, fiind vorba de un aluat fraged
nu-l maltratăm mult, efectiv cu degetele, uite cum fac, încerc să formez niște mici firimituri din unt cu făină, cu zahăr, cu vanilie, cu tot ce e aici, da? Și prin, uite cum arată, momentan e ca un nisip umed, dar nu mai punem lichid care și uite că dacă îl strâng, e ca o plastilină, se strânge. Așa că nu vreau să-i dezvolt rețeaua de gluten, ci doar, uite, îl compactez. Și din 2 strângeri, așa, am obținut aluatul, pe care ne pregătim să-l dăm la frigider, pentru că nu e așa, aluaturile fragede iubesc frigul și relaxarea. Imediat revenim cu folia de plastic. Și acum pregătim folia de plastic în care să învelim aluatul. Așa. Aici tăiem. Nu e nevoie de forfecă, așa se rupe folia. Aluatul vine singur aici. Nu a rămas mai nimic, pentru că urmează să fie întins sub formă de foaie. De la bun început îl învățăm, îi dăm forma, îl aplatizez, îl învelesc bine, se poate face și cu o zi în avans, faceți seara, lăsați peste noapte la frigider și îl întindeți dimineața. Bineînțeles că el se va întări pentru că untul din el se întărește, dar îl scoatem, îl lăsăm pe masă dacă e prea tare să se încălzească din nou. No, mergem la frigider cu aluatul pentru secuiască. Am scos de la frigider aluatul pentru prăjitura secuiască, aluatul fraged, momentan e lemn, pentru că s-a întărit untul din el. Las 10 minute pe masă, mi-am pregătit sucitor, 2 coli de hârtie de copt, o riglă, ca să știm cât de mare întindem foaia și unealta de perforat. Dacă nu aveți așa ceva, puteți folosi o furculiță. Revenim când aluatul e un pic mai moale, ca să-l putem întinde în formă de foaie. Dar vreau să vă arăt și tava pe care am pregătit-o. E o tavă de 33 pe 24 de centimetri. Și aia înseamnă că foaia pe care o întind va fi de 37 pe 28. Deci, ca să am o bordură să fie un pic mai mare decât tava. Și bine să avem riglă ca să verificăm. Pentru că nu facem o foaie mare din care tăiem margini să avem pierderi, nu. Aluatul ăsta trebuie întins exact la 37 pe 28 și o vom face între 2 foi de hârtie de copt. O punem pe prima, scot aluatul care un pic s-a înmuiat, acum nu trebuie să fie fleașcă, dar e clar mai moale decât în momentul în care l-am scos din frigider. Și îl pun aici, de folia asta nu mai am nevoie. Și ca să-mi fie mai ușor de întins, îl acopăr cu cea de-a doua coală. Așa. Și o să încep să-l întind. Din aproape în aproape. În toate direcțiile. Și întoarcem. Și când începe să fie foaia mai mare, începem să comparăm cu centimetru. Să știm, 37 pe 28. Hai să vedem pe unde am ajuns. Aici e 38, un pic mai lungă, pe 37 am zis, pe 28. Da, hai să vedem, aici e prea mult. Atunci putem lua de aici un pic, îl punem sus. Încă totul e cu aranjat, știi, ca să aibă colțurile faine. De aici iară, dacă e prea lat, așa cu liniarul tai. Scot și pun aici unde am nevoie la colț. Ca să fie treaba și mai simplă, pot face așa. Să fac așa un plic și acum măsor 28. Unde-i? Aici e 28. No, aici trebuie să fac eu din coace. Da? Am aici. Atunci îi fac pliu jos și aici eu văd că e prea mult, îl împing să-mi fie drept. Aici e 37 până aici. Deci asta trebuie să o umplu. Și acum pot întoarce tot. Ca să vedeți mai bine. Și trebuie să umplu și spațiile astea toate ca să fie tot ok. Și aici deja funcționează ca o pungă. Mă duc așa și am umplut colțul ăsta. Vin de la mijloc și mut aluatul, efectiv. Mă duc până se umple colțul. Și am colț ascuțit, uite ce fain s-a făcut.
Și din coace la fel, trebuie să vin până sus. Și încerc să fie foaia și cu grosimea egală. Uite așa. Și aici încep să mă duc spre colț. Aici ai problemă că n-am. Gata, am rezolvat și colțul ăla. Și aici iar, uite, am lipsă de material. Aduc din mijloc, unde e prea gros. Asta e ca o pastă pe dedesubt. Uite cum o vedeți. Până aici, nu, aici a ieșit, nu e nicio problemă. Luăm și punem unde-i lipsă. În colțișorul ăsta. Și uite așa, se face o foaie perfectă de 37 pe 28. Și acum luăm tavă și înainte de a pune foaia în tavă, o să o perforez. Acum o întorc, îi dezlipesc una dintre hârtii, ca să nu ne mai trebuie. A fost numai de protecție. Uite ce fain. Uite ce repede merge cu rola. Altfel cu furculița înțep de 50 de ori. Și o trag în tavă. Și tot cu hârtie. Și acum ideea era să am acea bordură pe toate părțile, să am un pic. Și o am. De-aia am măsurat. Dacă facem din ochi, nu ne iese chiar așa. Uite. Am 2 cm și acolo și aici. Și aranjăm frumos la colț. Și aranjăm și marginile hârtiei. Am nevoie de hârtie, mie nu-mi place să flendure astea în cuptor, dar o las pentru că va trebui să scot prăjitura coaptă din tavă și să am de ce să apuc. Și acum, așa cum îi, mai dau 10 minute la frigider și pe urmă mergem în cuptorul preîncins la 180 de grade pentru 12 minute. Ea trebuie să fie precoaptă, altfel rămâne oarecum crudă. O dăm la rece. Până se coace blatul prăjiturii secuiești sau sechei salad, facem umplutura pe care eu un pic am modificat-o față de blog, în sensul că nu am separat ouăle, am aici efectiv 4 ouă întregi plus un albuș. Și o să vedeți că se bat foarte bine și așa, că pe blog era varianta cu ouăle separate, albușuri de gălbenușuri și 2 castroane, n-au nicio treabă. Și o să le pun la bătut cu un praf de sare, direct cu zahărul tost și cu vanilia bourbon. Și le pun frumos și le las vreo 5 minute să se bată spumos. Și vă zic și de ce. Pentru că prăjitura asta o să vedeți că se montează într-un mod special, se suprapun 2 straturi și iese prea înaltă. Chiar nu e nevoie de stratul ăla așa de expandat. 5 minute cel puțin batem la viteză mare. Uite cum se bate. Ouă întregi. Și acum le pun și coaja rasă de lămâie și le mai las vreo 2 minute la bătut. E ca o bezea. Iese foarte bine umplutura și cu ouăle întregi bătute cu zahăr. Așa arată foaia după 12 minute și o și las un pic la răcorit, cam 10 minute. Pe urmă ungem cu gem. Acum când e prăjitura la răcorit, e bătută și crema din ouă. Și acum o să pun nuca măcinată. Nuca asta poate fi prăjită un pic înainte de a fi măcinată. Și pesmetul. Și acum nu mai am nevoie de robot, ci trecem la spatula de mână. Și amestec ușor de sus în jos. Nuca cu pesmetul. Ce bine miroase a vanilie și a coajă de lămâie. Să toate să arume care se potrivesc grozav. Și la acolo la fund trebuie luat, că întotdeauna uite, mai rămân pungi de compoziție. Și acum punem gemul. Astea sunt 400 de grame, chiar am cântărit, de cocăze roșii, de ribizli sau rozinchine. Și îl întind pe toată suprafața
prăjiturii. Matava e fierbinte încă, nu am lăsat mult la răcit, dar mergem așa pe toate părțile. Și dacă e cazul, mai pun o lingură și din celălalt borcan, ca să fie bine, că erau 390 de grame, nu aproape 400. Dar ca să fie bine și la margini, eu zic că pot să mai pun un pic, pentru că astea sunt bobițe, vezi cum stau unele lângă altele pe un singur strat. Dacă e un gem mai pastă, puteți pune, de exemplu, un gem de cireșe, de vișine, dar să fie gem, nu dulceață. În primul rând să fie mai acrișor și cu fructe mai mărunte. Mai pun o lingură aici. Mai punem pe unde să așa goluri, 2-3 lingurițe. Și le întindem și pe astea. Sunt chiar ultimele 2 borcane. Eu gemul ăsta de obicei mi-l țin pentru friptura de rață, friptură de gâscă, mănânc cu el. Și eu și mama, că suntem obișnuite în Ardeal și în Banat, noi mâncăm fripturile și de porc cu compot sau cu gem din ăsta acrișor, foarte bune. Sau la brânzeturi, astea la platou de brânzeturi cu camembert, cu roquefort, cu un tom foarte fain, chiar și cu un Stilton, excelent se potrivește. Deci mergem și la colțuri. No, acum ai strat uniform peste tot. Și nu mai pierd vremea, ci îi pun crema. Hai să vedem. Asta o torn, o nivelez repede și dăm prăjitura la cuptor. Acum am redus de la 180 la 170, dar n-am decuplat cuptorul știind că imediat vin cu ea. Da, e ceva mai moale decât varianta de pe blog, unde e cu spuma bătută separat, dar nu mă deranjează pentru că e aerată și o să fie foarte faină. Mergem peste tot. E chiar mai ușor de întins așa. E ca o șapă autonivelantă, se duce singură peste tot unde are loc. Și nu scuturăm tava sau așa, pentru că este aerul din spumă. Și apoi nu asta vrem. Nici apandișpan, nu se trântește tavă nici la chec. Na, și acum dacă vrem să-i facem și decor, am așa un piapten, dar nu se pleasă că se-i destul de moale, da? Încerc așa măcar ușor să-i dau un fel de valurile Dunării. Să nu zic că nu, că am lăsat-o chiar simplă, măcar mai nivelez cu el. Acum 40 de minute la 170 de grade va merge la copt. La jumătatea timpului întoarcem tava. Am scos prăjitura să cuiască de la cuptor acum un sfert de oră, am lăsat-o un pic în tavă, dar acum deja trebuie, de-aia mi-am lăsat eu margini, să o scot pe un grilaj și să-i desfac hârtia de copt și o las la răcorit, uite așa. Dacă reușim, după ce se mai răcește, o să-i dăm jos complet hârtia. Prăjitura rece, trebuie un pic desprins așa de hârtie. Și acum putem să-i scoatem hârtia. O să aranjez un pic marginile și să nu râdeți cu foarfeca. Uite așa. Vreau să fie la nivel și o să vedeți de ce. Vor trebui suprapuse 2 straturi de prăjitură. Atunci le facem la nivel. Așa. Aici mai am un pic. Și cam atât. Am tuns-o. Da, uite și aici mai am colțul ăsta. În rest e relativ ok. Prăjitura secuiană până aici seamănă cu multe. V-am mai zis eu în introducere cu Figaro, dar nu ca Figaro, cu londonisele, tăiați felii londoneze. No, aici treaba e că nu se termină aici. Treaba acum începe, pentru că va trebui să o tăiem în 2 ori pe lung, ori pe lat, ori așa, ori așa, și o să suprapunem bucățile. Părerea mea e că cel mai bine ar fi să o tăiem așa, atunci o măsor 34, da? Și aia înseamnă 17. Și să fac aici un marcaj, uite ce 33, cam așa. Aici, cu cuțit cu lamă zimțată și aici, unde e 17.
aici. Acum unesc cele două și fac marcajul așa pe spumă. Bun. Acum cu mare grijă tai. Așa și mai jos merg și încă o dată. Ce am tăiat? Na, să vedem cum arată. Ai, ce faină, superbă! Și acum stratificarea se face așa. Una dintre bucăți va fi pe dos și cealaltă tot cu dosul. O să vedeți acum cum le aranjez. Asta o lăsăm în pace atunci și o întoarcem pe asta. Uitați cât e de fain rumenită și aici. Da? Și acum vin cu gem de caise, 200 de grame. Pe care îl întind pe partea asta. Ce culoare frumoasă are. Și cu roșul ăla la mijloc. Deci avem două feluri de gem. Unul acrișor la mijloc și ăsta de caise, care va fi el acum la mijloc. Totul e să fie în strat uniform și până la margini să mergem. Chiar dacă ele sunt rotunjite, ducem gemul cât de mult putem. Nu se aruncă nici marginile, așa se mănâncă cu pasiune la noi acasă. Avem amatori care papă colțuri de prăjituri. No, bun. Și acum manevra e foarte simplă. O să vrem ca și bucata asta, tot cu aluatul să fie lipit în coloșon. O iau, o ridic și o lipesc. Și o aduc la nivel. Se vede? Cât e de faină. Și aici unde un pic iese gemul, o șterg așa ușor. Și asta e prăjitura secuiască montată fain. Acum ce ar mai trebui să-i facem? Să-i aranjăm marginile și să o decorăm. Ea trebuie să stea un pic acum, să se împrietenească gemul cu aluatul fraged în zona asta unde am lipit-o. Așa. Și cum ziceam, nu se vor arunca marginile, nici vorbă. Ele se vor mânca. Nu presăm prea tare. Și acum ne pregătim de decor. Ultimul pas, să o stropim cu ciocolată topită. Mai e ciocolată amăruie, topită pe abur, pusă în poș. Se taie acum o deschidere destul de mică și facem modele fantezie. Uite așa. Trebuie să se simte ciocolata, nu facem numai firișoare de alea ultra subțiri. Că se potrivește extraordinar de bine ciocolata amăruie, cu toate bezeaua cu nucă, cu aluatul fraged, cu tot ce avem aici. Uite așa. Și mai dăm. Voi dacă vreți să faceți porție mult mai mare, deși de aici ies multe felii, faceți două tăvi. Și atunci e simplu, pe una o puneți cu capul în jos, îi puneți gem, în toate ingredientele dublate și a doua prăjitură o lipiți pe ea. Și aveți atunci o prăjitură secuiască mult mai mare. Eu am pus cam 50 de grame de ciocolată la topit, dar nu o să o folosesc pe toată. Și nici nu se aruncă, asta poate fi retopită și folosită la altceva. Și acum o lăsăm să se întărească ciocolata de pe ea și o să vă arăt și cum se feliază. Acum tăiem prăjitura secuiască întâi cu un cuțit cu lamă zințată, să trecem de ciocolată și stratul de bezea. Am mutat-o pe un cârpător că e mult mai ușor de tăiat așa decât pe grilaj. Acum cu un cuțit cu lamă normală mergem până jos. Și acum o să întorc. De aici o să tai un pic. Te vezi, asta trebuie cu zințat făcut, marginea. Și o tăiem în felii elegante, cam așa. Îi fac marcajele. Acolo, aici, aici. Și acum merg cu celălalt până jos. Și uite.
prima felie. La fel. A doua. Și acum punem pe a patra. Dragilor, am ajuns și la finalul rețetei de prăjitură săcuiască din caietul dragei noastre străbunici Buia. O nebunie de prăjitură fină, fragedă, în oglindă, da? Începem cu bezea, gem, foaie fragedă, iar gem, iar foaie fragedă, iar gem și iar bezea. Totul e în oglindă. Arată extraordinar, iar de gust nici vă mai pot povesti. Trebuie voi neapărat să o încercați, dar v-am zis, dacă vreți o tavă întreagă, atunci faceți cantitate dublă. Coaceți în 2 tăvi și le lipiți una peste cealaltă, cum am făcut aici. Ați văzut că se poate și tăia, lucrăm cu 2 cuțite, nicio problemă. E o prăjitură care stă în cămară, nu are nevoie de frigider. Dacă e acoperită sau în cutie de carton, stă 2-3 săptămâni fără probleme. Dacă v-a plăcut rețeta, vă invit să dați un like, o apreciere, să o distribuiți, un share și să povestiți de savori urbane și prietenilor voștri, familiei și să ne revedem cu drag la următoarea rețetă. Ciao!